Să începem lucru, acei oameni, acei oameni. Nu începem lucra! Până nu pleacă din firmă, nu începem! Angajații firmei din Pitești acuză conducerea că este vinovată de moartea angajatei pentru că a interzis fumatul în timpul programului. Femeia s-a ascuns într-o hală a unității pentru a fuma și a fost călcată de motostivuitor. Să lucrăm în pauze, nu? Nu, mă! Ori murim noi, ori ei. Ori își ia firma să mutăm în Franța, ori în Franța. Nu. Așteptăm să termine ancheta, nu? Nu, ancheta. Să termine ancheta, noi nu mai muncim. Și gata. Prima prioritate este ajutarea familiei și respectiv funerariile acestui coleg al nostru. Prioritatea numărul 2 și cea mai urgentă este ancheta internă care se va desfășura din partea firmei vis-a-vis de tot ceea ce s-a întâmplat. Nu ne-au spus concret că îl vom demite sau nu îl vom demite. Directorul instituției a interzis pe 6 septembrie fumatul în societate. Reprezentanții Inspectoratului Teritorial de Muncă au deschis o anchetă în acest caz.